Balul Balurilor 2014. Salut, prieteni de Râmnicu Vâlcea! Pe data de 5 decembrie ne vedem la Balul Balurilor în Club Tao. Abia aștept să-l văd, abia aștept să ne distrăm pe bune că o să facem cel mai frumos bal, vă garantez eu. Singur nu o să vin cu Alex Mica, care o să facă un super show. Cu siguranță o să fie un bal de care o să vă amintiți mulți ani de aici încolo. Ne vedem pe 5 decembrie în Club Tao, Balul Balurilor cu Alex Mica. Salut, sunt Alex Mica, iar pe 5 decembrie voi fi în Râmnicu Vâlcea la cel mai mare eveniment al toamnei, Balul Balurilor 2014.